Ok, deci toată lumea numește și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Skywars pe serverul Hypixel. Acest episod l-am postat pentru că n-am avut ce posta, mâine postez Eurocar. Așa că sper să vă placă acest episod. I-am prins ceva UP. Sper să prins ceva în gesturile astea de joc. Clar. Și blocuri, și snowball, și de toate. Ești bun. Vine unul. Hai că le văd numerele astea. Punem asta, punem ăstea aici și ăstea aici. Și haide să vedem ce putem. Holy shit. Și vine unul acum. Holy shit. Hai băi, bate cu tot cop. Holy shit, ăla e full diamond. Holy shit. What? Holy shit. Ăla era full diamond sau mi s-a părut mie? Nebun. Ești nebun. Wow, de full diamond. Dacă vreau, frate, îmi bag și o hack to many items. Și dau și o iteme la greu. Frumos așa, boss, dacă ne ajunge să jucăm și cu Hypixel, cu hack. Frumos, și asta o să fac, să dau pe forum.
O să decupez și o să pun pe forum. Uite joc. Playerilor nici bine să... Nu, playerilor nici bine să joace și direct pe forum, îl raportez. Deci eu mai stau frate la discuții. 2, 3... Asta e mapa aia handicapată. E clar. Asta e mapa aia handicapată. Dacă vă întrebați cum fug așa, este un bug. Nice. Frumos așa, dacă ajungem să ne jucăm cu hack pe... Eu trebuie să nu se mai deschide. What? Clar. Dacă nu pot să-mi bag și hack. Da, o să îl raportez pe forum și o să ia bani. Sper să ia bani. Că nu sunt adminii ăștia pe ea năbuți. Că adminii cred că... Eram sigur, bun lume, deci cam atât a fost cu acest video, am fost pe aici, ne revedem data viitoare, pa, pa!